De când l-am consumat prima dată și am văzut că nu mai am probleme cu balonarea, dar și cu tranzitul intestinal, nu mi-a mai lipsit din casă. Îl folosesc atât eu cât și soțul meu. Este un mare ajutor pentru tranzitul intestinal, este un excelent digestiv, depurează practic organismul, ajută în combaterea constipației, coboară nivelul colesterolului, elimină gazele intestinale, este un antioxidant natural, favorizează circulația sângerului, reglează tensiunea, ajută la reglarea tensiunei. Este suplimentul cel mai cerut de către toate persoanele. În special, în apropierea sărbătorilor, nimeni nu vrea să rămână fără el. Nu știu dacă tu l-ai probat, dar dacă îl vei proba odată, dacă îl vei consuma odată, sunt sigură că vei zice, acesta nu îmi va lipsi. Ți-l recomand cu încredere, pentru că pe mine m-a ajutat, pe soțul meu l-a ajutat și sunt sigură că și pe tine te ajută la fel de mult. Olivox este un duș interior, un duș al organismului pe interior. Ce spui? Mă crezi? Dacă nu l-ai încercat, încearcă-l. Dacă l-ai încercat, sunt sigură că mă crezi, pentru că așa este.